Dragi prieteni, azi vă invit la o tocăniță de cartofi cu ardei copt, o rețetă simplă, ușor de făcut, de post și chiar sățioasă. O facem împreună. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți scrise detaliat în descrierea videoului. Pentru început, am curățat și spălat niște ceapă. După care am tăiat-o cubulețe cât mai mărunt. Am decojit și cartofii. Și i-am tăiat cuburi. Am curățat și 2 căței de usturoi pe care apoi am mărunțit. Iată și ardeiul meu copt. Acum când gătesc mâncarea aceasta e primăvară. Sezonul ardeilor copți este încă departe, dar eu am încă pungi congelate pregătite de anul trecut. În aceste pungi îmi place să pun nu doar ardeii copți, ci și sucul lor, care este delicios. Am tăiat ardei în mărimi cât să poată fi luate ușor în furculiță. Și am desfăcut și o conservă de roșii. Normal puteți folosi în loc dacă aveți roșii normale. Nu trebuie multe, 1-2 roșii medii maxim. Sau putem folosi doar bulion. Într-o crăticioară pusă pe foc, am turnat puțin ulei și am pus ceapa la călit cu ceva sare. Aceasta din urmă va ajuta la înmuierea cepei. Când ceapa s-a călit și a devenit translucidă, adăugăm cartofii, îi călim la oaltă puțin cu ceapa să-și ia gust, adaug și piper și cimbru. Sare nu pun deocamdată, am pus destul de mult la început în ceapă, așa că voi verifica gustul înainte de a mai pune în plus. Adaug apă cât să acopere cartofii și dau focul tare să dea în clocot. La acel moment voi gusta lichidul din tatiță. Acesta trebuie să fie sărat după gustul vostru. Dacă lichid e suficient de sărat, la fel de sărați vor fi și cartofii. E important să gustați pentru că într-o asemenea mâncare simplă, niște cartofi insuficient sărați ar strica tot gustul. De aceea e important să ajustați acum. Potrivesc flacăra să fie mică, acopăr cu un capac și las să fiarbă molcom. Cartofii au nevoie de circa 20 de minute să fie gata. După 10 minute adaug roșiile. Eu am pus 3-4 linguri de roșii tăiate de la conservă. Adaug și ardeiul copt tăiat. Ardeiul copt, dat fiind că e gătit deja, poate fi adăugat și mai târziu. Eu l-am pus acum ca să dea mai mult gust cartofilor. Am strecurat și pus în mâncare și sucul de la ardei copți, care va da un plus de gust. Cantitatea de ardei o pun la ochi, restul voi fi mai mult decât bucuroasă să îl fac rapid salată simplă cu ulei, oțet și usturoi. Acum mai adaug o cană-două de apă. De amestecat o voi face mai puțin și cu mișcări ușoare pentru a nu zdrobi cartofii. Pun capacul și dau focul mai încet să fiarbă molcom până este gata. După 10 minute verific dacă sunt fierți cartofii. Cel mai ușor o fac înțepându-i cu o scobitoare. Dacă intră ușor, sunt gata. La final adaug și usturoiul mărunțit, mai las să dea în câteva clocote și iau de pe foc.
trai mărunt și o legătură mică de pătrunjel verde pe care să îl presar peste mâncare. Și tocănița noastră este gata! O mâncare simplă, ușurică, sănătoasă și plină de gust. Merge perfect, savurată și cu niște castravete murat alături. Nouă ne place tare mult, sper să o încercați și voi! Mă bucur tare mult că am gătit azi din nou împreună în bucătărie. Mulțumesc tare mult pentru abonare și comentarii. Vă invit să testați și celelalte rețete de cartofi deja publicate pe canal. Nu ezitați să veniți cu idei de rețete. Sunt mai mult decât încântată să încerc ceva nou. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!